În ultima zi, în Ucraina au fost depistate 4.182 de cazuri noi de infecție cu noul coronavirus. În același timp, au fost înregistrate 153 de decese, iar 4.351 de pacienți au fost recuperați. Primul lot de vaccinuri împotriva COVID-19 de la AstraZeneca a sosit în Ucraina. Avionul cu o jumătate de milion de doze a aterizat pe aeroportul Borispol. De partea cealaltă, în Rusia a fost înregistrat un număr minim de infectări zilnice de la începutul lunii octombrie. Așadar, 11.823 de cazuri noi de infecție cu noul coronavirus au fost detectate. În timpul zilei au fost înregistrate 417 decese, iar aproape 13.000 de persoane au fost recuperate complet.